Bună ziua, Leopardica, și astăzi am revenit pe YouTube, m-am reapucat și am revenit cu un episod de Minecraft. Sper că nu-i prea tare sonorul, o să-l dau mai încet dacă e prea tare. Dar am revenit cu Minecraft Survival și dacă o să fiți mai mulți și o să am mai mulți abonați, vă rog să-mi lăsați numele voastre în comentarii, iar eu o să fac pe viitor un perete al abonaților și o să vă iau numele din comentarii, dacă mi le scrieți, bineînțeles. Vă salut pentru cei care m-ați abonat. Îmi cer scuze că la videoclipurile vechi sau așa nu v-am dat inimioară, numai că pur și simplu nu mai am avut timp, de-aia nici nu mai am postat pentru că nu mai am avut timp. Dar am revenit pe Minecraft Survival și am văzut două sate. Cred că o să mergem în ăla, dar voi o să decideți în comentarii în care vreți să mergem. A trecut timpul ceva de când nu mai am postat. E un an de când mai am postat. Și mai mai cer rugăminte în comentarii dacă vreți să fac videoclipuri de pe laptop, numai că cu o perspectivă un pic mai rea, pentru că nu am o cameră chiar așa de ok, sau vreți să continuăm cu jocuri de pe telefon. Pe laptop, din păcate, am doar jocuri limitate, dar ne descurcăm noi. Ok. Vreau să-mi scrieți în același timp în comentarii cum să se numească seria, pentru că nu prea am vreo idee, ce drăguț. De-aia vreau să vă întreb cum să se numească. Eu nu știu, o să-i pun Minecraft episodul 1, dar vreau să-mi pun un nume de serie și care nume o să îmi mai puțin serie. O să îl pun și să pun numele abonatului care mi-l dă. Ok. Am un stack și 26. Poate găsim vreun crafting table, pentru că ar fi foarte ok dacă găsim prin village sau printr-o căsuță, ca să nu mai trebuiască. Uite, pătuți galben. Asta nu chiar vreau. Nu știu dacă știți, dar eu am auzit un miu. Era una mare. Și am auzit și un... Uitați și una mică. De-am zis, am auzit și un miu mai micuț. În fine, am văzut aici mai mult fân. Am văzut și lăsat. Le furăm. Le-aș fura pentru că... să planteze, pentru că noi am venit să facem cu ele, că furăm de aici, de la cază, probabil o să trebuie mânțat. Dacă putem. Avem și fân. Da, avem și, uitați, avem și tofi. Da, stați așa un pic să fac un pic lipsă de ei. Dar faceți un crafting table. Așa. Măcar cât se poate. Atât cât se poate. Uitați, luăm și crafting-ul ăsta. Pardon. Așa, un fel de chest. Nu pot ieși pe ușă din cauza la treptor. Uitați, și pe multe o casă. Poate găsim o ferărie și găsim ceva fier. Chiar cred că să găsim. Nu, nimic.
N-am găsit. Da. Mai este și poate vedem pe... Ups. Ar trebui să luăm crafting table-ul ăsta ca să nu ne mai chinuim. L-am luat? L-am luat. L-am luat. Perfect. Ok. Scrieți-mi în comentarii dacă în satul ăsta trebuia să fie și fierărie care l-am găsit. Chiar pentru că chiar dacă trebuia. Să mai apăsăm un pic. Să mai apăsăm. Momentan o să ne punem aici. Vreau să cresc un brocaș de agricultură pentru că după o să mă amenajez acolo frumos și dacă mă amenajez frumos o să vreau să rămân acolo, dar nu e de fapt tot ce o să vrem să ne ok, asta s-a uite, nu mai trebuie. Du-te acum și folosește-l de acolo. Ia-ți-o pisică. Mi se pare așa sărăcăcios satul ăsta. Nu prea am găsit nimic în el, frate. Niciun chest. Zombie. Ce zici? Mergem în celălalt? Hai să mergem în celălalt. Care, nu știu exact cât de departe. Dar am să opresc filmarea și am să-l caut. Și dacă îl găsesc o să nu. Ok, după multe căutări am găsit satul. Am cam învârtit un pic în cerc. Dar satul ăsta are și o bibliotecă. Iar eu sper să aibă și chesturi sau... Niciun caz nu vreau să aibă o râpă, dar... Uitați, o căsuță, nu putem. Vreau să vă întreb dacă credeți... Uitați, fierărie! N-am găsit fierărie în satul ăla, dar mă bucur că am găsit în satul ăsta. Fierărie înseamnă șmeche. Am găsit fix ce-mi trebuia, frate. Deci, sabie, cam tot ce folosesc eu. Face o să iau. Frate, am găsit cele mai șumeni lucruri. Nu pot să zic că arată de mult, dar e ok. Nu vreau să ne aranjăm. Priviți partea ce bună. Deci să confruntăm nimic. Ok. Poate găsim totuși ceva prin o casă. Am crezut că mi-au falling. Ok. Ok. Am speriat un pic. Fiți aici să ne punem mai câte lucrușoare. Dar trebuie să luăm niște lemn. Era mai comod în loc să am niște topor, pentru că foloseam și ca sabie la sport.
dar pot să-mi fac. Nu că ne-ajunge din chestii, ne-ajunge la fix. Și hai să punem nouă ce nu trebuie. O să las în chest și bread. Puțin. Mai mult. Trebuie și mie. Patul o să-l pun jos. Patul să-l pun aici. Ok. Hai să ne alegem și noi lucruri. Ce să fac cu ironul ăsta? O să vă rog în episodul care să urmeze după acesta să-mi spuneți ce să fac eu cu ironul. Pentru că chiar un topor. Sau să-mi văd dacă pot să-mi fac o armură. O să luăm ăsta ca să putem să ne arate și rețete. N-aș putea să fac de-astea. Aș putea să-mi fac cască. Topor. Aș mai putea să-mi fac. Ce mai aș putea eu să-mi fac? Aș mai putea să-mi fac, dacă îmi fac topor, pot să-mi fac și scut. Și cred că am și pentru o găleată. 3 cu 3. I-am 5, nu? Câte bucăți am? 5. Da, nu știu ce pot face din ele. De-aia o să vă rog în episodul anterior să-mi, viitor de fapt, să-mi spuneți ce să fac. Nu omorâm animale. O să omorâm animale și nu. Uitați-mă găruși. Ok. Avem și lână, putem ciordi cam tot. Uitați o mâță blocată. Putem ciordi cam tot. Momentan nu prea mai avem ce să facem. O să muncesc eu off camera, adică fără să filmez. O să iau niște lemn. Da, o să iau niște lemn. Sau nu mai spune ce fac cu ăsta, că îmi fac un topor. Spuneți-mi ce să fac din două bucăți. Pentru că topor trebuie să-mi fac. Am cum să folosesc fără topor. O să vreau să lucrez off camera un pic, să fac peretele abonaților, iar în episodul anterior poate o să ne dăm un abonat sau doi. Nu știu. Cum nu pot. Ok. Am înțeles și acum de ce. Ok, nu e problemă, nu am putut să fac. Ok, și o să lucrez off camera. Cam atât cu acest video. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și spuneți-mi dacă vreți să fac un pic mai lungi aceste videoclipuri în această serie, iar eu am să le fac. Eu am fost Leo Părtica și ne vedem data viitoare. Pa!